Vine informația, vine Bucureștiul! Pentru șeful Vanghelie! Pentru sărbătoritul Vanghelie! Auzi! Nu! Ce spune? Ce spune acum cu mătra? Frala! Frala! Tu s-o frala muino. Janina, ce spune pentru frățierul lui? Frala, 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 n-amuclea mă-n curcură. Și frățierul, ce spune frățierul ei? Frala, frala, să-mi viața solo de la fratele mai mare pentru Janina, fără număr, euro. Eu dau pentru sora mea. Nu faci de tunel. Eu dau pentru sora mea. Eu dau pentru Janina. Că-i focul și inima mea. Frala, frala, tu s-am frala moica. Brala, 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 n-am curcuru. Să pun mese mare curte, să vine și auzi să cânta. Am avut plăcere mare, la valoare de-aia mare, să-i cu motra mea Janina și lui Lorenz Blalana, focul și inima mea, că i-am simțit inima de categorie grea. Hey, hey! Hai! În viața mea, dacă m-am născut și eu, am pe frățivorul meu ajutorul meu. Și tu? Că în viața mea n-o să las pe Janina mea. Auzi, că mărită viața mea, focul și inima mea. Hey, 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 frățivorii mei, fratele meu cel mai mare mă iubește la volare. Auzi, în viața mea Janina e sora mea, mi penore bari o si de gabahtali. Hey, hey, sus, Malina. Pasul mai tare, dă pasul mai tare la orgă. Mama în față, hai, hai. Și așa două strofe pentru Lorenz, pentru cuvântul meu. Ce spune? Încet. Ieri să dau de belea și-o fi, Doamne, cu viața mea. Auzi, dacă mi-a ars căsuța, dacă mi-a ars căsuța, știu că n-am făcut nimenea. Și să gândește la neamului. De ce? Zice Lorenz. Auzi,
Dumnezeu făcut minuni la oamenii cei mai buni. Voi credeți că eu m-am dus, dar tot mai bine m-am pus. Stați convins de bunilor, merge. Stați convins de bunilor, că-și cu Lorenz nu-i ușor. Auzi, și vă arăt încă o dată, mai arăt și încă o dată, că eu dau ora exactă. Auzi, ține spatele, numai topa în față. Auzi, că credeți că eu m-am dus, că credeți că eu m-am dus, dar tot mai bine m-am pus. Solo de la cuvântul meu Lorenz fără număr. Pentru sărbătoritul, pentru tăicuțul la mulți ani, Evanghelie. Pentru cumnații care au venit după mine, pentru nepoții, pentru Armando și Leodor, și pentru fetele mele care sunt zânele mele, mare Lorenz pentru ele. Auzi, dușmanilor sunt doar fiare ca fetele din marcare. E spune Lorenz, s-a spus astea la un loc, că nu le-am învățat. Ce spune? Ați crezut că am să mor, Dumnezeii mamilor. Auzi, de când mi-a răscăsut să mai, că am dat numai de belea. Ce spune? Dar mai arăt cu dată, dar mai arăt cu dată, ca eu dau ora exactă. Stați convins de bunilor, că-și cu Lorenz nu-i ușor. Auzi, poate să vine încă 10, peste șeful nu s-o trece, rămâne în istorie Lorenz alu Evanghelie. Am arătat încă o dată, am familie unicată. În afară de fetele mele, îmi dau viața pentru ele, că n-au pe nepoții mei care sunt ca niște lei. Moare Lorenz pentru ei. Sus! Informația, vasul mai tare, topa mai în față, un pic, hai. Dați convins pe bunilor, că sunt șeful banilor. Auzi, că am o armată în spate. Auzi, că am o armată în spate, poate să mă bai și cu 7. Cât este și viața mea, cât este familia, îmi dau totul pentru ea, că Janina-i, că Janina-i forța mea. Ana, tată bun, mă lupt ca un nebun și fac orice acum, fete să-i fac drum. A mea, de când s-au născut și ei, copilașii mei, fac totul pentru Iisus și vine formația.
Și ultima strofă